Salutare și bine te-am găsit pe canalul meu de YouTube. Canal pe care nu o să-ți prezint cum se sap după aur, după cum poate sperai, ci cu totul altceva. Romanian Gold este un canal care prezintă cadre cu natura și priveliștea din diverse locuri emblematice, despre care poate nu multă lume știe, asta în combinație cu trasee de drumeție, despre care ofer informații de bază, plus diverse sugestii care să îți ușureze drumeția în cazul în care vrei să parcurgi traseul respectiv. Dacă îți place genul acesta de conținut, abonează-te la canal și apasă clopoțelul care îți va trimite o notificare ori de câte ori postez un nou episod, de obicei în fiecare săptămână. Rămâi cu mine în continuare pentru un nou episod din nesfârșita noastră călătorie. Da. În acest episod o să-ți prezint o bucată din ultimul traseu de drumeție de la vârful Vlădeasa și Pietrele Albe, traseu pe care îl poți vizualiza în totalitate apăsând pe notificarea din partea de sus a ecranului. Această bucată nu a fost inclusă în acel episod deoarece prezintă parte nevăzută a drumeției și cam ce se poate întâmpla atunci când ai prea mare încredere în ceea ce îți afișează GPS-ul. După cum spune și titlul, grupul cu tendințe sinucigașe, așa cum ne-a numit un domn, a dat-o puțin în bară cu traseul și a ajuns să rupă troiene de zăpadă de peste 1 metru. Din fericire nu ne-a rupt nimic, deși erau șanse destul de mari. Clipul este mai mult de amuzament, dar și ca o atenționare, în special pentru cei care sunt la început cu acest hobby. Ca să vă faceți o idee cam ce să nu faceți atunci când nu mai sunteți siguri de direcția traseului. Clipul este luat direct de pe cameră, doar cu mici editări ca să fie puțin mai distractiv. Se vede? Se vede ceva? În partea aia. Încolo. Da. Nu, nu e pe acolo drum. Așa pare. Pe acolo pare că e traseul. Așa mă arată pe GPS. Aia vine așa după noi. Nu se uită și ei nicăieri. Nu văd, mă, nu vezi de tine? Nu, mă, da. Acum mai ține un pic în linie dreaptă. Da, dă un pic asta. Și noi pe unde? Pe asta trebuie să mergem, nu? Da, pe ăla roșu, în față. Păi suntem un pic abătuți, ia. Păi suntem un pic. Trei încolo. Nu, așa încolo. Ha? Păi uite, așa încolo. Nu, hai să mergem, că acolo e și un Păi da, punct. pe aici zic. Nu, hai, ține-l tu așa și eu mă duc. Ce? Ce? Unde? Încolo. Ce este? Hai să tăiem așa, că n-avem ce face. Bă, da. Oricum, tot afac din pădure. Să nu fie greu cu aici. Nu, finiți? Da. Ca și sfat de bază, v-aș sugera că atunci când nu mai vedeți marcajele traseului, să nu vă încredeți în totalitate în ceea ce arată GPS-ul. Pentru că se poate întâmpla ca, mai ales în pădure, să vă afișeze locația puțin eronată. De preferat ar fi să vă deplasați cam 10, maxim 20 de metri în fiecare direcție. În felul acesta ar cam trebui să observați un marcaj, dar în niciun caz să vă aventurați așa cum am făcut noi. Apropo, în caz că nu era deja evident, neapărat să aveți la voi parazăpezi dacă nu vreți să vă udați până la piele. Unde s-ar băga?
Bă, cam unde e el acum să intră din nou pe traseu. Hai de p***a mea. Spas copii. Vezi ceva? Se vede ceva? Aici e traseul bac. Cine l-a marcat? Nimic? Deci mie acum efectiv mă arată că suntem pe traseu. Uite-te unde au mers oamenii ăștia. Plecați pe dealul ăsta. Să-mi bag el. Coborât ca să urcăm. Fai de p***. Aoleu. Aoleu, nene. A? It was at this moment that he knew. He fucked up. Hai, mamă. A? E mult mai ușor așa. Dar vedeți că aici e groapă mare. Puii mei. Traseu idiot. Vine, dar mai greu. Am filmat. Am filmat toată pățania. Cu două chestii esențiale ar trebui să rămâi după acest clip. 1. Încearcă mai multe variante înainte de a te decide în ce direcție să continui traseul și 2. Neapărat parazăpezi și pași mici prin zăpadă, ca să nu-ți rupi capul. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like și un share să vadă și prietenii tăi. Dacă îți place genul acesta de conținut, aruncă o privire și peste celelalte episoade. Și nu uita să te abonezi la canal. Până data viitoare, numai bine!